Paranoid. Vom asculta chiar piesa care ține titlul albumului Paranoid, care sper să fiți de acord cu mine, chiar și în lipsa versurilor, încă păstrează același caracter de ansietate și, iată, paranoie. Dacă vreți un moment pentru Ozzy Osbourne, care nu mai e printre noi de anul trecut, a lăsat niște muzică frumoasă în spate. Mergem apoi 20 de ani în viitor, în 1990, când cei de la AC/DC lansează piesa Thunderstruck. O piesă puternică, o piesă pe care se pare că Angus Young, guitaristul celor de la AC/DC, a compus-o, a descoperit-o, a inventat-o, când se încălzea pentru un concert. Deci făcea exercițiile de digitație la chitară și a zis, asta sună bine, hai să facem o super piesă. Aici, pentru că Vivaldi nu a apucat să scrie nicio poezie, am decis să traducem primele câteva versuri din Riders on the Storm. Călăreți prin furtună. Călăreți prin furtună. În această lume ne naștem, în această casă suntem aruncați ca un câine fără os, ca un actor la licitație scos. Călăreți prin furtună. Audiție plăcută.